Stimați telespectatori, Țara Făgetului a trăit și astăzi un moment important de vârf și aici spre Munții Poiana Ruscăi. Este vorba de acest eveniment important la care noi ne-am alăturat astăzi, de sărbătoarea muzicii clasice. În Peștera Românești, acum 30 de ani, speologul Lupu a inițiat un lucru extraordinar, concert simfonic în Peștera de la Românești. De 30 de ani, Timișoara, orașele din jur, din județele limitrofe, dar încet, încet, aproape din întreaga Europa, vin în ultima săptămână, duminică din luna octombrie, să asculte muzică simfonică. De fapt, să intre în această peșteră care înseamnă istorie, care înseamnă viață locuită în epoci de mult uitate. Astăzi a fost într-adevăr un eveniment, Peștera Arhiplină, concert susținut de Orchestra Filarmonicii din Timișoara. Ca de obicei, un prieten al Țării Făgetului este și astăzi aici, atunci când este vorba de oamenii locului, când este vorba să fie alături de ei, dar nu numai la bine și la rău, să îi ajute atunci când este nevoie. Astăzi i-a ajutat sufletește să înțeleagă că domnia sa, Consiliul Județean, este prezent în inima Țării Făgetului, nu numai cu sfaturi, dar și cu ajutor. Domnule consilier județean Marian Vasile, ne bucurăm că astăzi ne reîntâlnim aici, mai la înălțime, și în peșteră, nu de mult am părăsit-o, la un concert extraordinar. Într-adevăr, un concert superb, unic în Europa, și țin să spun că am fost în primul rând cu sufletul alături, dar mă bucur totodată că și Primăria Timișoara a putut să contribuie. După cum știți, reprezint și Primăria, dar și Consiliul Județean, și am participat în primul rând pentru că sunt un împătimit al muzicii clasice, am cântat și eu la viața mea la pian și totdeauna vin cu drag. La viața asta așa de tânără. Da, în clasele primare, și vreau să vă spun că mă bucur foarte mult pentru că m-a format ca om această muzică și eu cred că de aceea foarte mulți cetățeni din Euroregiune vin pentru a sărbători acest moment special. Totodată a fost o zi superbă în care, așa cum am spus în discursul meu, s-au împletit foarte bine energiile telurice ale peșterei cu energiile solare și suntem aici la înălțime, după cum ați spus, pentru a ne bucura în continuare de această zi excelentă. Spuneam că această peșteră a fost locuită. Când intrați în peșteră, în mod sigur simțiți energii. Ar fi bine ca politicienii să se retragă din când în când în peșteră la Românești, să se încarce cu energie și să judece la rece. Cred că ar fi benefic pentru ei. Da, suntem într-un moment zero al politicii românești și al vieții administrative. Într-adevăr, cred că trebuie să medităm mai mult la viitor, dar totodată să punem și umărul. Eu vă dezvălui faptul că am în minte un proiect de mult legat de peștera de la Românești. Ați văzut acolo că există un coridor destul de strâmt, care din punctul meu de vedere ar trebui să fie aranjat măcar cu un pavilion de trecere, pentru că atunci când plouă accesul este foarte greu și cred că anumiți arhitecți ar putea să facă o soluție care să fie în ton și în consonanță cu natura. Totodată în peșteră cred că am putea, primind avizele de la mediu, bineînțeles, să facem o anumită amenajare, bineînțeles păstrând caracterul natural, pentru că oamenii, cetățenii țin foarte mult la acest aspect. De aceea vin aici de la asemenea distanțe. Chiar spunea profesorul Lupu,
cu mulți ani în urmă, când a intrat el pe la începuturi în peșteră, a organizat un mic revelion în peșteră. Afară era zăpada de aproape 1 metru și el cu câțiva prieteni din zonă petreceau într-un colț al peșterii. Peștera, de fapt, este deschisă. Deschisă este tot timpul, dar pusă în circuitul turistic o dată de 2 ori pe an. Eu zic că e puțin. Este puțin și vă spun foarte sincer că eu am susținut totdeauna valorificarea acestei zone a județului Timiș. Este o zonă montană, cu lacul Surduc alături, Valea lui Liman, peșterile de aici, Luncanii de Sus, care reprezintă un areal splendid și cred că odată cu trecerea autostradei pe lângă noi vom putea să facem mult mai mult. Tot la fel am susținut acum câteva luni un drum județean care să lege Carașul de Timiș și Hunedoara, trecând prin Luncanii de Sus, Românești și Făget. Categoric atunci vom avea un flux mai mare de oameni și atunci vom putea valorifica din punct de vedere turistic, dar și economic, pentru că este o zonă care merită mai mult. Spuneau niște prieteni din Franța, zice, Ioane, veni la voi cât mai găsim șosele cu praf, cu noroi când plouă, pentru că noi nu avem acest lucru. La peșteră se ajunge destul de greu. Primăria a făcut eforturi cât de cât, dar totuși au nevoie de sprijin cât de cât să fie accesibilă intrarea până sus la peșteră. Categoric, și știu că și Consiliul Județean a contribuit atâta cât a putut. Eu sper că de anul viitor vom putea să contribuim și mai mult, însă trebuie să păstrăm și acest caracter de pelerinaj, adică cetățenii vin cu drag, însă e adevărat, când vremea nu este chiar cea mai favorabilă, am putea să facem în așa fel încât mașinile să poată urca până sus, putem face o platformă 2 pentru a primi mașinile și a aduce un anumit flux de oameni care să aducă și o anumită prosperitate. Pentru că până la urmă ați văzut, sunt și vânzători aici în zonă care ar puțini și care trebuie încurajați. Da. Fabrica de sticle de la Tomești a dispărut, marginea a dispărut, trenulețul mic spre Poieni a dispărut, a rămas această peșteră, a rămas bisericile de lemn care încet cad, una arde, alta este scoasă din circuit pentru că a fost altfel restaurată și aici eu am încredere în domnia voastră, dar nu numai eu, toată lumea din această zonă, și că lucrurile trebuie privite și sub alt aspect. Nu hai că facem și luăm așa la întâmplare lucrurile. Totul trebuie dirijat, totul trebuie pe baza unui plan cu bătaie mai lungă, pentru că altfel avem lucruri frumoase, dar ne uităm la ele cum cad și cu ele cade și zona, cad și veniturile oamenilor și e grav. Este foarte adevărat, după cum vă spuneam, cred că suntem într-un moment zero. Politicienii ar trebui în primul rând să fie oameni de stat, cu sufletul alături de comunitățile lor și să demonstreze prin fapte. De aceea eu sper, vă spun sincer, că de anul viitor, nu vreau să detaliez foarte mult, dar fiecare înțelege ce dorește, de anul viitor lucrurile se vor implementa altfel și vom avea o prosperitate, bineînțeles, nu peste noapte, dar dacă gândim în perspectivă, suntem cu sufletul alături de astfel de zone superbe și astfel de evenimente culturale și tradiționale, cu siguranță nația noastră va prospera. În mod sigur va prospera și acest moment zero. Sunt convins că veți pune în primul rând umărul și veți face ca județul și zona aceasta atât de frumoasă să prospere. Vă mulțumim și vă invităm să reveniți în platourile televiziunii noastre, pentru că, repet încă o dată,
lumea vă respectă și are speranță în tinerețea, în puterea și în gândirea unui om care vrea să facă ceva, să schimbe lucrurile, pentru că e necesar. Apreciez foarte mult aceste cuvinte alese. Cu drag totdeauna voi fi aici, fizic sau prin acțiune, și cu siguranță voi veni și în platoul dumneavoastră. Le doresc tuturor telespectatorilor o zi minunată și să avem parte de bine de acum înainte. Mulțumim, succes!